Hei, bună tuturor! Eu sunt Cosme, iar astăzi voi face un nou videoclip în care vă voi arăta colecția mea de slime. Deci să începem. Primul slime este acesta, care este un pic negru. Acesta are o textură mai tare, cred. Da, mai tare. Și l-am pătat cu puțin negru. Da. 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 Și unele slime-uri sunt ale mele, altele le-am făcut pentru altcineva. Acesta are o textură mult mai tare, dar e ok. Următorul slime este acesta, într-o cutie din asta de... este un slime. Am mirosură de la cutia asta. Dar nu am nici în altă cutie în care să-l pun. Să caut o altă cutie. Mai am cutie, însă e bine și așa, nu? Miroase puțin să le cu parfum. Mai trebuie șters înăuntru. Miroase cât de cât a parfum din asta. Ok, hai. În fine. Următorul slime. Următorul slime este acesta, care îmi place la nebunie și de dacă vezi acest video, acest slime este pentru tine. E super mai, vedeți, s-a întins cât asta. Să nu vă supărați cele care de la școală care v-am spus că o să vă fac un slime. Numai că aici am avut un slime și l-am colorat cu negru și am amestecat două slime-uri. Și de este cea mai bună prietena mea și Bianca. Love. Deci, de altă bucură-te, este și moale. Este și mare. Este și bun. Așa. Următorul slime. Este tot un slime negru. Și acest slime este pentru Ana Maria. Ana, dacă te uiți la acest video, te pup și te iubesc. Nu mi-au ieșit chiar atât de negre. Dar, la urmă, sunt negre. Ana Maria și celor care i-am făcut, v-am spus că vă fac slime. Nu vă supărați, însă nu am amestecat două slime-uri și unul a ieșit mai tare și altul mai mare, așa că asta a vrut de ea, dar nu îi dau cu cutia. Așa că dacă vedeți acest video, luați-vă cutii, că nu-mi dau cutiile, nici nu mai am cutii. Presupun că nu mai am cutii. Nu mai am cutii. Acesta este un slime verde în care a fost mult mai tare, însă l-am refăcut
Și da, mai e puțin tare, dar era și mai tare. Și să-mi scrieți în comentarii care dintre aceste slime-uri v-a plăcut cel mai mult. Colieta, na-na-na, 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 salsa. Am sunt salsa. Super. Eu. Este ok, după părerea mea. Îmi place și mie acest slime mult. Nu să vă zic. Așa, domnul slime. Vi l-am arătat. Nu l-am arătat, presupun. Presupun că nu l-am arătat. Presupun că l-am arătat. Și ultimul. Acest slime care o să mai păstrez puțin din el pentru că această parte o să o dau lui Iris. Da, nu cred că o să mai rămână niciun pic. Dar chiar acum eu mi-am amintit. Astăzi am dus un slime din puței și mi-a rămas cutia. Așa că Delia, acest slime minunat al tău, care este super minunat și îmi place super mult și nu se ia culoarea, deci slime-ul nu se ia culoarea. Puteți să faceți și așa cu el. Dar eu cred că jumate o să fie lui Ana, jumate lui Delia, pentru că așa se va supăra fiecare. Și sunt cele mai bune prietene ale mele. Ana și Delia, aveți un mare noroc. Și Iris, dacă te uiți la acest videoclip, acest slime, nu acest slime, bai la dezmântul până știți că eu mă cam încurc la slime-uri. Iris, acesta o să fie al tău. Și tu, Iris, ai un mare noroc pentru că și al tău este bun și pe camera se pare fluffy, însă nu este fluffy. Deci, nu se compară cu cele cumpărate, vă spun sincer. Și mie nu prea mai rămas niciun slime. Oh my god,
deci este super și altă iris. Azi, dacă tu la acest videoclip, o să încerc să fac rozete după un slime, pentru că, după cum am arătat, acolo lipiciul meu este cam gol și nu prea mă interesează să mai fac, dar fine. Și am ales un slime pentru Arzu. Este acest slime, dar jumate o să îl dau Amelei, jumate lui Arzu, așa că voi îl vedeți întreg, dar însă la școală îl veți vedea așa. Jumate Amela, care și acest slime este destul de bun, și al lui Arzu și al Amelei, pentru că face parte doar dintr-un slime. Par fluffy pe camera, însă nu sunt fluffy. Și cred că peste vreo 2 zile o să-l învăț pe fratele meu cum să facă slime, așa că urmăriți-mă. Deci, Amela și Arzu, vă rog împăcați-mă, pentru că amândouă sunteți chiar aici. Într-o inimioară. Și da, cam atâtea au fost slime-urile. În fine, miros ciudat, dar nimic, nu-i capăt de lume. Adică miros a persil. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și multe comentarii și abonați-vă cât mai mult. V-am pupat și vreau să vă zic că vreau să ajung la suma de 24 de abonați, dar poate pe viitor sau chiar peste o săptămână, 2, vom reuși să strângem 36 de abonați. Așa că abonați-vă cât mai mult și v-am pupat, pa, pa!